Salutare toată lumea! Eu sunt George și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft, adică la o nouă serie. O să începem o serie cu prietenul nostru Cătă. Salut! Numită Lumea YouTuberilor. Dacă vreți, intrați la el și abonați-vă, Cătă's Vlog. E o poză cu un băiat îmbrăcat în roșu. Nu-i așa? Într-un tricou neapă, nu. Da. Mai devreme n-am vrut să începem episodul și ne-am duelat. Am zis care chiar e primul. Dădeam într-una în noi. Eu am luat după copac și să-mi sperii ca să-l bat. Și eu am câștigat. Dacă îți dădeam chengere acolo. Eu sunt mai muță și vreau să mă sui în copaci. Aha! George că e maimuța. Aha! O să ne Dar trebuie nu să... merg pe serverul, bă. Uite, mă. Ne jucăm Minecraft amândoi și filmăm. Minecraft! Acum am și început filmarea, naibii. Minecraft! Ai Minecraft? Și mie nu merge filmarea. Dacă să mă joc ăsta. N-am memorie. Hai, zombie prin pădure. Vine după vreo și mure. Bă, stai mă, nu, dacă nici n-am intrat în joc, ce naiba faci? Zombie din pădure, vine după vreo și mure. Nu mai da, bă! Spawnat undeva. Nu mai da, mă! Cheri! Băi, ia, băi, nu știu, băi. Da. Bă, băiță. Unde? Bă, mă îndepărtez de tine, bă! Stai, mă, vin înapoi, că după aia Nu mai am aer, bă! Și prost, eu să mai respir și pe mă bag din nou. Ce mă mori? Da! Ba, da? Că sunt Ia, bă! gurița, mă, tie, mi-ai băgat să mă apă. Ia! Hai, bă, hai să începem noi să ne facem o casă, vrei? Sau să ne copaci. Ce la eu pe pițponca asta aici? Pare ce asta mă zic eu. Nu, că am nevoie de un bloc de fund pentru ceva. George? Ia, rămâi acolo. Rămâi într-un loc. Data și cu nisip la ochi. Bă! Data-și cu nisip la ochi, bă! Dă-și cu puța în ochi. Data-și cu nisip la buci. Hai că l-ai pus pe jos. Duelul vedetelor. Sunt urechii, sunt urechii. Pe nume Cătălin. Ia, stai și dăm și mie ăla. La mine și așa e dezastru, v-ați adunat soția aici. Nu mai dăm și dăm și mie ăla. Nu încoace. Vrea să-i dau Spirit Control. Doamne, bă, nu mă dați! Ce chilați ai? Tu știi cum arată chestia. Touch. Spirit Controls. Am un plus. Băgați. Nu mai. Da, rămân pe aici. Bă, nu mai băga, mă, lasă-mă că trebuie mă uite cu plusul ăsta. Trebuie să faci doi, lasă-mă. După ce te omor, tu să ieși. Păi pot să vin, dar nu mai dăm. Ce-l omor pe... De ce unde poți cu tine că nu ești se vedea? Vedem mai care îmi fac un copil deja am apă geminat. Și eu. Hai să mă iau și eu. Am economisit 4 minute bătându-ne. Nu prea este... Bă, vrei să zic ceva? Tu câtă mâncare ai full? Da. O să ne trebuiască mâncare, că nu am full. Că mai omorăști și de aia. Da. Bă, dă-mi mie bucăți lemnul tău și te omor ca să... Și după aia mi-l dai înapoi. Da. Unde ești? Bă, Eu... Sau stai așa că mi le, uite. Mi le pun, uite aici, Cătă. Uite mă, mi le pun aici, ca să nu mi le ia cineva, da? Hai, omoară-mă. Omoară-mă, mă, mai repede.
Bine, mă, dar să-mi fac un sabil măcar. Uite-mă, asta căutam eu este acum. Da, uite, îți par orice. Cu lângă tine. Hai, omoară-mă ca să scapi de căcaturile. Dă-i. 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 Ultima oară. Dă-i! Oi, mă, mai repede. Yay! Am omorât repede. Acum să-ți iau și lemnele la loc. Ce ai făcut? Să ai. Ce? De ce? De ce el că era tânăr? Ce zici? Da, primul din multele episoade de Clash Royale. 2. Adică 2. Dă-ți cu nisip în ochi. Asta-și gândit până că ai fost șmecheră. Sfur crafting table-ul. Aveți multă materie fraser? Da. Nu fac. Să-mi fac crafting table-ul. De crafting table. Ia-l aici! Câtă baterie aveți? Nu știu. 90, băi, și eu 90, 79. Cum să mă? Eu am 90. Și eu am 93. 3. Cauzi nou? Cauzi nou mapa? Imediat pot să mă joc și eu. Dacă te primim noi. Da, acum nu mă mai filmez deloc. Ăla e Velea. Da, Rubi. Adel papu Rubi, ca să nu Rubi. Să nu zic, bă, lemnul mie, auzi, eu am plecat de pe mapă și tot cu lemn. Și-am furat lemnele. Și-am furat lemnele. Și-a căzut picioarele. Și-a căzut picioarele. Au căzut picioarele, să moară fetițele. Auzi, dacă te joci așa și dacă n-ai avea asta, zici că te joci pe calculator. Și dacă ai avea nivel tot aici. Hai în parcare. Eu mă să-ți folosesc crafting table-ul. Taci, mă! Hai în parcare. Să ne căcăm noi tare. Nu, mă, lasă-mă să vorbesc. Hai în parcare. Să ne călcăm în picioare. Să stăm la umbra unui dud. Apoi să ne apucăm de cuc. Dedicați-te pentru fratele meu, Alex! Eu te-am aruncat în pod. A zis că ești nerod. Hai Te-ai să culcat iar pe tine și nu îți este deloc bine. Aoleu, te-ai supărat. Bă, mie-mi trebuie lume. Apuca mai tu un crack. Eu dau una în cuculeț. Bă, hai, intră și tu, ca să mergem să căutăm animale, să ne facem paturi, că... Uite, mi se stau și la Alex, măcar. Nu merge de acolo, că mi șterge. Nu știu cu ce să mă îmbrac. Că tu iau crafting table-ul ca să nu rămân aici, da? Da, ia-l. Ia-l. Am arătat de... Gata, intră, hai. Auzi, dacă... Hai, vii după mine? Bă, eu am sabia în mână și... Și eu am. Mi-a rămas sabia. Hai, vine după mine. La mine mai Minecraft-ul l-am încet. Noi l-avem în plus. Nu avem încet. Unde-i, mă? Hai aici să căutăm și noi animale, că... Stai, l-am Vezi de mă că... Pe tine nu te atace zombiul și monștrii, pe mine mă atacă. Da, mă, pe mă atacă. E tot pe easy. De ce nu mă atacă? Că am mască? Da. Pixul. Ai pierdut? Da, văd numele, vin după tine. Îți văd numele de la îndepărtare. Bă, dar nu mai bine la și pe Alex să intre, că a intrat în Minecraft, trebuie să dai intre pe apă. Haide, vin apoi în spate. Mai bine bați, bă, îmi schimb și-o numele. Dar ce să mă pun, măcar să-și facă zi. Știi că durează o noapte? 10 minute. Băi, Anjen! Uite un zombie, văd un zombie, hai să-l omor. Ca să-mi dea nivele și să fac ziua. Am omorât un zombie. Fac ziua! Ai și până nivele? Da. Are bă pe aici! Bă, mă omoară unul, ești bă! A! Invalid comments in text. Ce n-ai? Ce nu merge oare? Zombie! A, tu erai. Dai mă! Da, te-ai băgat! Ieși!
Gata, l-am omorât. Știu ce m-a scos. A intrat Alex. Știu, era lângă un zombie. Ești lângă un zombie. Vin să te salvezi? Ce skin ai? Ce skin ai? Fă rugăciunea, fă rugăciunea că o să mori acum, Doamne ferește. Ți-ai făcut rugăciunea și ai murit una. Hai de la puță să te iau să te fură duță. Unde-i mă? Bă, Alex, vină înapoi, bă. E că ești prost, eu știam că-i pe aia în genul. Eu am sabie și de asta pot să-l omor. E vină mă tu Dumnezeu, mă. Cătălin mă omoară tarantulă. Ce? Eu nu posesc nimica. Cine te omoară, mă, prostule? Pe Alex îl omoară un zombie. Tu-s Dumnezeu, mătii de zombie, că l-am omorât eu, gata, nu mai trebuie. Eu nu pot să ies, bă, Că nu stă în apă, ca să e bunul. Alex! Care vrea să-i dau la buci. Bă, de ce m-am omorât prostule? Uh! Nu am viață. Uite un zombie, vine încoace. Ce și mă? Rami, tu ce dai, ca prost. Hai să fac ziua, dacă merge acum, ca mai multe nivele. Merge? Trebuie să vedem acum. Uite, acolo. Zombie. Unde-i? Dă-mi mine! Bă, ăla-i. Am făcut ziua! Na, prostule, mi-a dat foc. Mor! Sări în apă, sări în apă, că Hai, e ăla cu gata. zombie. Bă, el mi-a dat foc. Unde? Mai am o viață? Am o viață! Mohamed, dacă mănânc cu carne de asta de zombie scapă. Da? Șete. Vaca! Ia de aici, vacă! Ia de aici, vacă! Cărniță, cărniniță! Du-te naibii. Ai primit bucăți de cărniță! Câți zombii sunt în apă ai pe ei? Mergem? Hai! Bă, știu că eu nu am viață multă. Da. Știu dacă un zombie mic se spawnează pe un cățel... Da, eu văzut la Gamecus. Și eu tot la Ghinicus am văzut ieri. Hai să facem friptură prăjită, friptură prăjită, friptură prăjită, veniți la friptură prăjită că unul e deja mort și al doilea e mort, i-am caput pe amândoi. Bravo, Joe. Alex join the game. Da, și la mine. Bă, trebuie să mă duc mai... Mă un zombie villager. Mă duc pe el. Păi așteaptă-mă, că încă n-ai... Că și nouă ne mai faci așa, doar. Mor sub apă. Ei, am un zombie villager pe aici. Hai la... La ultimul balonaj am ieșit, fratela. Villagerul ăla? Vrei să-l omori? Lasă că i-am nou. Baby! Dă-ți cu lopata. Dumnezeu, mătii de zombie. L-am caput. Eu găsesc să-i un porc. Bă, numai că tu găsești animale. Am găsit șoaie. Oh. Două! Plecăm așa pe. Asta. Nu! Lasă porcul ăla în pace. Că-l... Poate. Of. Băi, adună înapoi cu apă proastă. Hai că-l iau eu. Până sapi tu, Alex, eu l-omor porcul, da? Bă, lasă porcul. Nu încoace. Păi foți! Ia-i fă-mă și tu o sabilul ăsta, că ăsta nu știi nimic. Vine o oaie încoace. 3 oi fac 4. Îi noua e pe la caie, tica ta. Să-l mă... Nu mă știu nici. Mi s-a terminat sabia! Ah, Dar mai am una, mai am una. Mai am două. mai două. Și eu am găsit un porc. Și eu am omorât unul mai devreme. Vino și experta. Îți fac Lasă, ăsta al meu. am găsit două oi! Două voie. Una neagră, bă, seamănă cu Nicușor. Bă, George, Hai vino, Alex, să dau o sabie. te rog să-mi dai și mie una. Am găsit găini! O găină cu o sabie. Ce-am văzut? Cătălin the game. Uite, fac. Dacă o dea de diamant. Stai așa în fața mea, stai în fața mea. Stai, mă, cu diamant. Ia, Diamant. ia, ia și ia-o.
Diamant, gementul. Poți să faci ceva din asta care ți le-am acum. Păi fă tu, că nu știi? Ia un diamant. Țăranul ăsta. Uite din Mă duc să-i dau la bujul, fratele. Eu vreau să-mi fac pat. Uite-mă din asta, sunt 4 aici. Bă, dată-și la bulbe! Bă, Cătăline! Dată-și la bulbe! Da, mă. Dată-și la bulbe! Câte bucăți de carne aici am? Jetul, bă, Uite, crafting table. Bă, băieții, am făcut un pat. Bă, let! Ai pupat? Patul lăsăm lângă crafting table, da? Și mai facem încă 2. Bă, nu mai da câte... Am făcut și chesturi. Uite, am făcut chesturi. Dă-te ale sau parte. Ați mai patul, mă? It's my bed, bă! It's my bed! It's my bed! Stai, prostul Am naibii. vorbit și cu băi. Dumnezeu, mă, Nu, tii. cum că eu dădeam pe pagina, mi trecut prin... Păi nu poți să te culci ziua în Minecraft. Bă, George! Uite-mă, Bă, it's my bed, bă! tata! Poți să-mi faci mie ceva din astea? Eu am făcut uși. Da, nu faci. Bă, eu am făcut uși. Mă pot să apuc de tăiat. Ia. Sunt 4? Da, stai. Fă și mie ceva. Mișto. Ai pun la alt chest? Ce vrei să fac? O sabie? Am. O lopată? Turnăcopul e cel mai important. Da, trânăcopul. Fă-mi trânăcop. Eu am făcut 3 uși în caz de o să avem casă. Și mai tai de-astea. Bă, dacă mai aveam o bucățică de lână, făceam... Fie tu să-mi o dai. Eu mă duc să mai caut oi, bă, eu mă duc să mai caut oi. Nu, că îți dau trânăcopul. Eu mă duc să mai caut încă câteva oi, da? Stai, nu într-un loc. Oaie, aba nu-i copac. Și că la mine oaie, aba nu-i copac. Așa. Și mă duc să-mi fac și un... Am găsit mini Că găină. mai aveam lemn. Să-mi fac și eu. Am găsit mini găină. Am umbrut. Îmi fac un topor. Da, bă, să faci mie. Vreau să... N-am lemn. Aba, n-am mai am lemn de-al tău. Nu Bă, mai am. dar o să pot să-mi fac și armură? Vino Nu. încoace să-mi dau un topor, Alex. Trebuie să avem leather. Bă, nu, de-abia ce ne-a început seria, bă, ce vrei tu să ai armură? Vrei tu să-mi aduci? Hai să-ți fac acolo. Vă văd numele de la îndepărtare. S-am aruncat. Bă, vezi că a venit toporul, bă. Oaie, caut oi, dar nu găsesc. Da, uite-mă. Ceau, ceau, oaie. Să te apuci cu ele. Știi că filmează, da? Băi, taratule. George se apucă de... Bă, dacă știți ce bine merge ăsta un 4 de picioare pe dezol. Al meu merge în 3, de te. Am găsit col! Vine cu turnăcop sau ai? Nu târnăcop. Unde ești? Nu trăpește. Găine, găine. Doar o bucată de col, decât un col am găsit, bă. Stai cu ghina, mă, știi. Bă, dar nu mai găsim o frate la oi ca să le... Dai. Geo, hai la masă. Paoleu, mă omoară femeia asta. Vrei să nu, că ce faci că ai mâncat la mine? Nu că ai mâncat la mine, bă. Nu mă, că am mâncat la biserică, mă. Nu că ai mâncat la mine. Nu, Dar țineți ceva. Pune tarantula, bă! că am George, stai! mâncat la biserică. Eugenio! Bă, tarantula asta e proastă, mă? Gata, i-am trimis. Bă! Bă, dar nu găsesc coi. George! Tarantula asta e proastă, mă? Nu poate să nu te atacă ziua aia. Dar poți să o omori pe ea? Da. Dar după aia te atacă. Bă! Alex, dai că vine Eu sunt Tarzan! Bun, bă, am scris tarantula! Eu sunt Tarzan! Trebuie să-mi pieptul sub pielea și osul. Că mi-ai rămas că de trăpăi. Da. Te urcă în pompira aia! Unde ești? Eu o să mai explic. Eu că am omorât-o, frate meu! Mersi, frate, că mi-ai dat păză. Ca să-mi fac un alt mai am nevoie. Faci ceva din astea 22 de lemn? Bă, cum la frate,
table, faci tu ce vrei. Pus găina, mă, bă, eu cu după o drag de găină, de nu pot să o prind. Bă, găina mea, bă! Uie! Neagră! Bă, uite, o fac. Bă, tu găina, mătii! Nici eu. Păi Tarzan, nu știu pe unde m-am Mă, dus. știa, dar, bă, dar parcă mai bine mă jucam cu ăla, tu parcă te duci mai bine. Facem o casă, mă. Alex, te ocupi de casă? L-ai pus pe asta să se ocupe. Gata, vă văd numele. Scuze, am vrut la tot pe crafting table. Și eu pot să fac 3 uși. Da, am fac o... Mi-a mai rămas 2 lemne. Bă, stai că-mi fac o... Alex, uite, m-am făcut acum o lopată. Și de-am dat pe pixul, te rog. De pe pixul că ne mănâncă ăștia pe aici. Mi-am făcut o lopată. Vă văd, v-am găsit, De fratele. pe că stai ca să nivelezi locul. Ați băgat ceva în cufăr? Păi mai fac un pat, că mai am... Bă, dar ne mai trebuie. Unde o oaie? Bă, băieți, îmi pune în cufăr. Să... Unde o oaie, bă? Fratele lor, avem 2 paturi. Uite o oaie, uite o Păi oaie! omoară-o! Oh, scuze, Alex. Am vrut să pun patul Am aici. omorât-o, am luat-o. Ah. Bă, să nu luați armele. Orice, dar nu armele. Am o bucată de lună, de George, vreau să vă ție. Ce? Luna. Luna? Bă, se face noapte. De un coace. e frică. Dar îi mai trebuie 2 bucăți să facem 3 paturi. Bă, băieți, vă las, mă duc să... Rămâi aici cu noi, că de acum apar zombii și... Da! Da, bă, să vin sabia. Stai, bă, de ce-ți bagi armele bune în cufăr? Bă, știi ce vreau să fac? Să mă duc să iau lemne. Bă, dar ne mai trebuie încă un pat să ne culcăm Bă, toți. eu vreau... Pot să fac decât o torță. Pot să fac decât 4 torțe eu. Bun? Tu faci ușor să-și pune aici la noi, că așa ce nu avem lumină deloc. Da. Eu urât. Băieți, am întoarcă de Iu! Ta-dam! Ta-dam! Dă-te, mă! Ta-dam! Bucadam! Am așa să avem lumină măcar aici. Bă, trebuie Hai să începem o structură de casă, bă. Da, așa și mă trebuie. Haideți. Da, da, trebuie să ne facem spațiu pe aici. Eu tai, că am și o lopată. Bă, vreau să o fac. Da. Bă, e un scheleton pe aici, bă. În care trage? Bine. Fugi! Stai să nu pleci de lângă noi. Uite o oaie, am găsit o oaie. Ușă moră. Ia uite ce de stare. Am găsit o oaie. Bă, la dă-l, ca lumea. Scheletonul, mă, te dă mine acum. L-am caput. Am pierdut oaia. Cine mai dă, mă? Că am caput scheletonul ăla. Zombie! Unde e? La bază? Da. Și la mine! Ai spus Gata. pe lângă mine, bă! Ai murit? Nu, da, n-am murit. Bă, tragi în pat. Bă, eu nu vă mai găsesc, bă! A, mă, că suntem aproape, văd numele de la îndepărtare. E bine, bă? Nu, nu în aia! Vine după tine, da? Zombie! Am sabia în mână. Bă, hombe. De că nu am vină, nu știu despre zombie, bă! Tu Dumnezeu, mă, de zombie. Hai, George, eu mă duc la bază. Fugi. M-am dus după oaia aia și am dat de un creeper. Știu, ai zis. Și nici nu mai era și mă omora. Vreau să-mi dau și bucata asta de lângă coroană. Mai ne trebuie bucată ca să facem 3-4 și după aia ne culcăm de fiecare dată. Vine un zombie! Zombie! Pe tine? Sunt doi! Hai că se ocupă George acum. M-am ocupat eu de la. L-am omorât pe unul în apă. Bravo! Hai să merg cu sabia, că a rămas poporul și... Eu îmi fac pentru casă ceva. Bă, că tai, dăm și altă bucată de lână, că am deja una. Da, stai, vină încoace. Sunt în fața ta. Viața înapoi, Ah, hai că rămân. viață, mi s-a făcut înapoi jumătate. Mersi.
Mai ne trebuie doar o bucățică și facem 3 Mai paturi. nu cu sabia, că tai eu cu lopata. Că după aceea ți-o consumi. Mi-a consumat ceva din ea. Eu mă apuc de săpat în jos, dar n-am torțe, bă. Eu mă apuc de săpat în jos ca să găsesc col. Și mă apuc să fac un fel de structură, un zid al casei aici. Aha, bine. Am destul sand. Eu sunt jos. Iar nu mai folosesc nimic și spar. Un dortul și am 33 de sand. Bă, e bine. Bine. Știi câte minute avem de cât am jucat? O, uite. Ce mă? Hai să facem și noi măcar youtuberi adevărați. Nu mai te aici, că pun eu așa. Și dacă mă uit mai bine, Constantine, Morena ăștia după tine. Dă-te, mă! Lasă că eu tu nu vezi mă apuc de zi. S-a modernizat băiatul. Da. Hai să merg, stau. Da? Pot unde ești? Asta mai am doar 10 bucăți de 2 pare. Bă, văd un nume mov. Enderman. Bă, rămâi acolo, nu pleca la Enderman. Nu, mă, am plecat de lângă el. Altul! Trăim viață ca cu Enderman în pat. Eu mi-am făcut arme de stone. Păi, nu mai am mâncare. Nu facem ușă. Am eu 3. Și eu am 3. Eu nu mi-am făcut ca asta, am nevoie de ele. Bă, cine mai are dor, măcar să pună aici să... Eu spar acum. De asta să vedem. Mai am puțină lopată. Ce mult mă ține, mă, vizionul ăsta. Eu am pus ușile. Ok, stai că mi-am luat niște bucăți de dor, măcar să terminăm aici așa. Bă, eu spar de aici. Îmi veni în casă. Bă, ziceți-mi că am de ceva la mine cineva. Vine, zombie! Minți. Ia mă, că îi vedeam și l-auzeam. Băi, eu plantez ceva. Cine vrea să plantez Bă, eu ceva? fac asta din toate materialele pe care le am. Ai? Nu, mă, plantez semințe. George, eu fac asta din Dar toate... și copaci, că am eu un cufăr. Pe copacii plantez ușor. Ce George, n-ai? eu fac asta din toate materialele pe care le am. Lemn, tot, nu contează. Nu contează. Măcar să o avem. Să avem și noi. Băi, între mine vin lângă noi, mă să o omor. Ne trebuie... Sunt de enderpearl-uri. Bă, nu ne trebuie cum se... Duelo Enderman-ul. Mă omoară fata după scară. Am jumătate de viață. Bă, nu veni la noi! Nu-l primi noi. Mă bag în apă, m-am băgat în apă. Și eu. Alex! M-a omorat! O criză de nervi. Ești cu... Mă să ne uit temele, frate. Eu nu. Ia mă, homie, știi cu ce te l-a prins? Bă, te-am găsit în apă. Bă, nu mi le-a luat căsele mele. Le-am luat și le dau înapoi când vin înapoi. Le-am luat pe toate. Da, nu pe tot, da. Unde-i mă? Să moarte Enderman-ul, mă? Nu. Că sunt niște nivele pe aici. Îmi lipsește târnăcopul. Îl văd. L-am omorât eu. Ba, nu l-ai omorât. Uite și o lopată de-a mea, uite și târnăcop. Uite acolo, în casă. Uite, E în casă? nu e în casă, dar îl văd. Este, da, și eu îl văd. Alex, bagă-le în cufăr ca să le iau. Bă, să băgăm tot ce avem în cufăr acum, în caz de vine cineva. Da, bă. Să le bag în părgărie? Bine, ale mele. Uite, asta e a mea. Să bag astea, 38, că am luat nisip 38. Avem și permisă. O iau eu Și cărni. armele le țin la mine, bă. Nu le ține. Eu tot ce am Mă butaie. Eu mi le țin pe alea. Eu mi Eu le... doar în sabie îmi țin la mine, mă. Și eu îmi țin sabie, târnăcop și... Nu știu, îmi țin la mine. Bă, trebuie să... Bă, mai am pixel la zi, nu-i problemă. Bă, Da. Că atâta nu putem să ne culcăm, trebuie să ne culcăm toți. Și Alex... Da, trebuie... Mai ne trebuie eu decât o oaie, bă. O oaie. Dar nu găsim.
Uite un zombie sub un copac, o să-l omor? Hai, aștept să facă zi, mă uit mai puțin. Gata, l-am omorât. Enderman-ul! L-am văzut. Tu Dumnezeu, mătii. Să spawnă la voi. Bă, la mâine, bă, la văzut, fac tot eu! Mă omoară. L-am omorât! Mi-a dat un ender pearl. Este! Bravo, tăticule! Să-mi din cufăr. Să mă cu... Tati, nu poate mai mult. Bă, Stai, nu mă. vreau să pun pe cufăr, nu iau. Ate, bă, de pe chest! Nu vreau. Spate. Am luat eu toate astea. Ce avem eu? Mă puc de casă eu. Intru înapoi, mai ai destule materiale ca să pot să... Nu, n-am. Măcar să facem 3-4 blocuri în sus să fie. Dă-te, Alex, dă-te, Alex, de acolo. Dă-te, mă, de acolo. E nu că Enderman poate să taie blocuri. Nu? Da. Fură casa. Cum ar fi să te trezești cu casa furată? Să dormi, bă? Să te trezești într-un sac de la de-al lui Enderman. Băi, unde sunt? George, de ce ai pus aici? Am pus o ușă, că am pus eu aici. Ei, am pus eu deja uși. Nu uși, George. Da. Auzi, am... Pe mai am eu. 3. Păi ce dacă am faci ușa la lac, mă? La lac? Îmi vin zombie să o spargă? Da. Spre lac, fugim. Să se ducească. E că nu ca bolnava. Sparg aici. Intru și eu în casă. Nu sparge, mă, prostule. Acolo intru, n-ai venit. Sunt uși. Avem uși. Păi prin apă vine. Nu te mai spun înapoi. Și să nu le mai spargeți. Nu, eu nu s-a ridicat acolo. Gata, gata, a intrat din nou. Da. Să nu spargi nimic, că te ia mama Am dreapta. un nivel. Și eu am 4. De unde l-am avea un nivel? Mie îmi lipsesc 2 nivele, că aveam 6, dar... Oh, super băieții! Asta de la treabă. George, și acum facem direct acoperiș, da? Acum, Nu mă... facem acoperiș de la Bengos. Acoperiș normal, drept. Nu, acum o să mai facem și noi un blog la... Să mai facem și noi... Nicu mic? Nu, Nicu. Te rog, Dumnezeu, A, nu, să mai facem... Uite, eu mai fac cât de cât... Bă, carnele unde e? După, nu? Cred că da. Ne mai trebuie materiale și leather-uri. Bă, ne mai trebuie leather. Ne trebuie leather, scara, adică... La măta mare spar bani cu ciocanul. Dacă gură nu știu ce a treceanu. Stai că nu am mână, dar nu-ți dau pasta mea de stone. După aia de sus să folosesc măcar că nu mai am mâna mea. Stai că îți dau una de lemn. Bă, eu m-am pus de acoperiș. Nu te apuca! Lasă-l pe George să facă acoperiș și Nu folosi cu lână! Bă, să luăm lâna care ne trebuie! Băi, altfel nu vrei să mai facem un pat? Ca să putem să ne culcăm toți! Adu-o, mă, nebunule, înapoi! Mi-ai dat o fată? Mi-a dat decât una, mai trebuie să mai îmi dea una. E râsul meu în chest? Nu e! Asta e? Da, vrei să aruncată, bă. Nu e aia este piatră. Vrei. Bravo, Ice! Ai pierdut încă o bucată de lână, acum nu mai trebuie două în loc de una. Eu mă E văzut... una în chest. Băi, da, aia care am băgat-o eu. Mersi, Alex. Alex, Alex, dă-mi toporul de piatră înapoi. Ia! Unde vezi cu toporul? Ia de pe punctele alea. Și unde mi l-ai pus? Că ai zis că mi le dai înapoi. Bine că totul sap acolo. Că eu sap. Eu tai... Eu mă duc să-mi fac altă rână de piatră, că mi l-a luat Alex. Alea. Eu zic prima oară să ne facem baza, după aia să facem somnăm sau. Bă, Faceți acolo că eu... bă, eu am băgat un ender pearl în cufăr. Dacă le ia cineva, să nu luați ender pearl-ul ăla din cufăr. De atracție, de atât de mică. Bă, eu vreau să mă duc să sap înapoi în subteran să-mi iau un... să-mi iau greva. Blackstone, sau cum n-ai zice. Ce trebuie de la copac ca să... Cum zice, să faci toate? Nu! Toate? Col! Ce pot? O să faci și cărcol, nu? Pământ?
Cărbune trebuie, bă, prostule. Cărbune, mă! Trebuie să pun jos. Poate că azi n-ai bine lavă. Băi, eu am 30 de blocuri de dor până acum. Da, dar eu caut. Eu... Uite o vacă, sus la văr. Dar eu rău că n-ai găsit oaie. Doi, mi s-a terminat lupa. Dacă îți dau eu una de piatră că Ai e fac. intrat în casă proasta. De vacă. Proastă. Hai, bă, dar o să ne întâlnim mai târziu. Că eu caut. Dai la blocul. Ai, am intrat în chef din greșeală. Bă, nu ieși. Și vaca mătii. Știi că unii zombie îți dă și buți și armura care îți vrei. Hai salut. Bă, pe George, în gond. Sunt subteran. Da. Ce pot să-l fac din leather? Încăcat. Nimic. Mai trebuie încă două. Ce poliția, de stomac. Bă, cine are o lopată de stone? George? Nu am. Ai o lopată. Vreau să fac acum și să-ți dau ție. Că aici nici nu avem în cucă nicio lopată și am nevoie de una. Eu acum vreau să fac, să-ți dau. Mahambi, coste, speri. Fugi, Alex, Creeper. Bă, să nu adun în casă! Alex, eu te văd. A, uite că sunt gădine eu. E zon. Bă, unde e nu doar tu? Nu știu, am băgat în casă. Cine a pus în bucata asta de lână aici lângă casă? Nu eu. Alex. Care e bă aia care ne lipsește? Da, bă, ia să vedem. Scuze, George, am... Aia era! Băi, Și m-a ajutat pe mine. Că v-am furat. Dacă ai pus și el, a, ce ai uite pus bucata mea de dat. Așa. Băi, ne mai trebuie decât o bucată. Ia să mă să iau lemne ca să fac... Acoperișul, lasă că-l facem. Nu, mă, nu acoperișul, să fac lopată să-ți dau. Vaca i-a omorât. Unde-i casa? Uite cu aici. Bă, dacă mai facem încă jumătate de oră din clip, o să facem o oră în el. A, avem jumătate așa? Oh, uite, ia, 37 de Facem o minute. oră, bă. 37 de Mai bine minute. făceam live. Da, chiar. Facem live. Nu, trebuie să începem să stricăm tot și vreau să începem din nou. Nu, mă, facem, punem episodul și după facem live. Am intrat cu fără, dar Da, chiar. să pun asta. Bine că am lăsat. Bă, am luat carne. Eu am... La care? Am stricat în pat din greșeală, dar acum la loc. Gata. Bă, am făcut bol. De apă. Pentru ce? Că trebuie să iei găleata cu apă, nu bolul. Că tot vine să-ți dau lopată. Da. Bă, am eu. Dați tot sonoarele pe mut. Că nu-mi place cum se aude, nici mie. Eu gata, am dat Alex să-l dea. Eu am dat. Că tot vine să-ți dau lopată. Bă, nu, că nu mai am nevoie. Prostul naibii. Nu, mă, nu acolo. Paulu, ce Băi, copii. dă sonorul la telefon! Da, prost ești. Ai telefon și nu știi. Ia nu, mă? Dar cum faci mă la telefon? Unde ești, mă, Geo, dă lopată? Stai așa. De ce aici îi dă numai de pat? Este pe pat lopata. Da, lângă pat. Așa, hai cam. Mamă, se întunecă, bă. Da, bun. N-am găsit mai nicio oaie, mă. Ne căutăm ca proști și dracu, nici nimic nu. Nu, e mai bună ca aia altă de mine. Nu. E cu paie. Blocurile. 39 de minute. Facem, cred că cel mai lung episod al nostru de mâine. Dacă filmam și eu, Partea bă. mea are cel mai puțin. O să fie. Scandal, scandal. George, fă un furnal. Furnage. Stai așa. Dacă ai destulă piatră. Am 38 de bucăți. Ce ai? Am făcut... Cine a pus, mă, piatra aici? Eu am făcut ca să pot să mă sui pe casă să fac acoperișul. Și-a pus și eu una. Alex, tu să nu mai pui, că mă duc să fac acoperișul și să termin casa acolo ce Și trebuie. eu mă duc. Eu le-am pus. Are ceva că le-am pus. Da, nu, că nu s-a mai dus. Să dai gândit că ploaia și prinde acolo. Păi uite că a început ploaia.
Da, da, În joc, da. George, tu ocupă-te de acoperiș și acum mai pun aici, dă pe măltii. Băieți, voi apucați-vă pe utilizarea. Îți trebuie și cărbune. Sau lemn. Da, sau lemn. Dar cărbunele se consumă mai greu. Da, lemn trebuie să... Bagă unelte de alea de lemn care nu mai au puțin. Te repetă să nu bagi. Nici nu merge. Nu merge. Mai pune George aici și îl pune direct pe acoperiș acum. Hai, dă-te că să spună. Care... Cred că o să mă mai duc să mai iau piatră, că nu ne ajunge. Hai că trecut o secundă. Vin înapoi. Bă, porcă. Bă, dar oaie, nu găsim și noi să completăm paturile. Am căzut după casă. Trebuie să mereu jumătate de viață. Bă, pe asta hai să pun de bine. E bine, da. Eu mă să mai minez ca să... Bine, eu rămân în casă. Eu mă să omor porcul ăla. Că vreau mâncare. Azi vrei să spui ce pe plus din ăla cum avem eu și George? Ce bine ar fi să-mi scoată Hai, Dumnezeu. uite zombi lângă tine, bă! Ce bine ar fi... Ăla, bă! Ce bine ar fi să-mi Stai, bă, opa. Ce bine ar fi să-mi scoată Dumnezeu o oaie în față. Sper să-mi ajungă să fac. Cine face mă cărcol? Vreau să-ți mă caut oi. Cine va mă lemn? Avem Skeleton? Bă, avem o groază de semn. Și-l bag și fac les. Da, bă, fă geamuri. Dar cu ce am? O sabie. Faci decât o bucată. Păi n-am lemn, aia e. Col. Ce-am furat, mă? Bă, mai avem 3 uși, le bag și pe astea la foc. Da, bagă-le. Da, mă. A, nu, că asta... Trebuie nisip la prăjit? Da! Da, mă. Unde e el? Ai luat? Voi, copile! Făceam geamuri. Dați-vă la o parte că a venit Animocanul în casă. Pune lemnul ăsta la aia să facă. Hai mă, ca să-i șmecheră, bă. Păi n-avem un ce vrei. Băieți, ia ziceți, nu-i ca să șmecheră. Gata, nu te culca, că nu poți. Ba, da, deocamdată da. Mâncare. A, te-ai apucat de acoperiș, mă? Da. Ce ai pus aici? A, glesuri? Da, mai e lemn sau altceva să ardă. Îi dau la cineva mâncarea asta, care am luat-o de la o vacă. N-am nevoie. Nu mă să o puneți la cur. Mie nu mi-apare să fie acum. Păi n-ai lemn. Eu am 17% baterie, voi? Uite, ce o să pun toate astea aici. Bă, gata, ți-am dat. Am luat eu glesurile. Am dat Câte eu ai luat? carnea, că 3, tu fură carnea. 4. Bă, că ia carnea asta. Mi le-ai dat. N-ai luat-o. Asta e leaderul. Da, uneori are mai o problemă și îți dă de 2 ori același item. Ai văzut? Mi-a dat de 3 ori. Și eu am văzut așa. Eu mă să mai mineză după ce se face zi, că mă mi-e frică. După ce am văzut un păianjen. Hai, că ce dai munca nu să-l omoare acum. Că nu mă mai fric, cred că merge de munca pe păianjenul ăla. Și luăm pânzele, facem arcuri. Am mai am și mai e în Creeper! Am o pânză la mine. Da? Și aia când am Am văzut un creeper, am văzut un creeper. Am dorit. Mă sacrific viața. Știu. Și-l face capul. Pa. O sabie mai dau. Gata. Am intrat el. Știu. Nu că e serie bună de Minecraft asta. Dacă vreau chiar M-a la băgat în casă, este bine. filmăm și în fiecare zi. Nu chiar de fiecare zi. Bă, tu ce poți face zi? Te rog. Așa, ca să poți să plec la vânătoare după oi. Da, bă! Să vreau să... Vine păianjenul pe mine. Ba, nu merge. Gata, fratela! Bă, nu mai sunt armele.
l-ai băgat? Mai era o sabie și am luat eu. În cofă. A, le-am luat eu pe că să le bag la prăjitură, că ți le bag la loc. Scuze. Lasă-le că-s bune. Că ți le-am băgat înapoi, uite-le ia. Nu mă scot tu aici. Dar pentru ce? Dar ce face dacă le bag la prăjit? Nu ți le mai dai și trebuie să faci altele. Eu nu că acum pot să mă George, ai dat zi, mă? O să dea George de aia ca lumea, fără ploaie. Pe aia, nu pe aia, nu pot. Oprește ploaia, George. dacă- Nu merge. Po. Asta e Păi Anja nu. Păjanjel. Bă, Nu eu la iau pupac. Ca să... Hai, merg pe tot. Ești mort, bă. Zombie, zombie! Mă atacă! Ajutor! Unde ești? Ajutor! George, ești lângă cată. Fugi! Sunt lângă casă, unde pot să fiu? Dumnezeu, Ăștia, mă, că mătii, voi- gata, l-am omorât. Ești Câtă viață mai ai? A, mă, că mai ai mult. Mie îmi lipsesc 3 vieți. mă duc să-mi iau topor. Că tu i-am pus un pic geamuri, 4 geamuri am pus. Ia vină să vezi cum mă stă. Bă, n-am Cum e? găsit și mai un topor. Bine, lasă doar așa, doar Ai acolo. făcut pat? Bă, să știți că am luat topor. M-a scos iară, bă! Bă, nu pot supărați, dar am luat de la cineva un topor. Nici nu am Nu eu. aveam. Am dat pe al meu. Și-a luat singur tăporul și credea că e de la... Mamă, avem 46 de minute, faci mă oră, bă. Bă, fac o oră jumătate. Ce n-ai? Facem 5 ore? O, nu ai, se golește tot spațiu. Jucăm o chemă, dar după aia, nu? Nu cred. Mai jucăm. Dar fără să o filmăm, nu? Da. Că o fi mare asta înseamnă. Păi da, o chemă, dar știu și eu, de-aia ți-am zis. Mă bag la cupa. Așa și de și-l maică mea. Așa și zise de și-l mami. Alex, o beai, a murit de un creeper. Creeper te-a omorât. Uite că nu l-a omorât. Chipălă, da, mi-a arătat. Bă, mi-a luat tot. Dar unde erai? Aveai lână, ceva important? Dar unde erai? Ia, nu, ai dat pe Dacă respawn? aveai lână, da. Ai, ba, nu avea lână. Nu aveam lână, dar am vrut copaci. Și am pierdut și târnăcul. A, uite aici a explodat. Ia tu alea. Dar nu se târnă copul, nu ți-l dă decât copacii și dă. Ia tot. Oaie! Da, ia prostule, fugi pe ea. Omoară. Sau mi s-a părut mie? Mi s-a părut. Nu o să mai caut. Ce-o vin? Rămâne acasă. Alex, rămâi acasă că o să pierdem. Bă, mi-a apărut ceva, nu acoperi ecranul. La telefon. Da, după aia a dispărut. Aici a fost. Că tu i-am mai făcut acoperiș, mă o să termin la casă. Bă, eu mă duc acasă. Și casa unde e? Uite-mă și prostul s-a plecat. Băi, copile. Zombie, dai. M-a scos. Unde e George? Cur. Acasă? Zombiul ăla te omoară și noi nu știu. Bă, Ba, nu știu. am ieșit. Cum adică Ia-mi itemele, cum am bătut că m-a scos? Să le-am luat eu itemele. Dă-i la buci. A trebuit și Alex să plece de lângă casă, repede. Lasă că acum dacă mai intru mă spawnează la casă. Ah, da. E nașpa că te tot scoate. A, uite, îi văd numele. Meu? Da, Nu, ca. porc. Nu A, am gata. nevoie de porci. E nevoie de oi. Nu, popor, fira, să fie. Prostie. O prostie. Uite, am pus ceva la plantat. Mhm. Ca să ne facem pâine. Bă, aici eram eu când am... Tic-tac, anii grei se schimbă. Bine că nu erai lângă casă. Casă, da. Păi aproape de casă era. Da. Avem noi. Mă duc. Uite, a crescut un copac lângă casă. Cine l-a plantat? Eu l-am plantat. Îl tai? Nu, la casă. Nu mă, îl tai.
Că o să poată să acopere zombie și scheleții aici la umbră. Da, și cum ieșim din gazul sar pe noi. La bătaie, sar. Păi nu n-am la bătaie. Băi, mă duc să termin acoperișul, că mă enervează, că stă nașpa. Du-te pe iau lemn. Doamne, ce să mai fac? Ce naibii? Băi, asta-i că pun aici un... O vârf și ne-am lăudat? E doamna? Da. Când? Nu știu. O să ne... Mâine. Poate. Deci vă rog, ai lăsat un bloc aici. Eu? Nu arătam, mă. Rătasele meu, dar ai pus. Ah. De la are fân. Nu să ieși un bloc. Bine, nu să-l bag fie. Bă, Cătu, nu da! Da. Ai destul de... Ai terminat să faci noapte? Eu Nu cred. luat 17 lemn. Unde ești, Alex? Vino la casă să-mi dai mie cum ai făcut pe noapte. Stai că mai spar. Mai spar. Ce mi-a mai rămas în copacul ăsta? Stai că ai pus un bloc aici la băgătă. Am pus două. Stai. Am terminat de spart și copacul ăsta. Am discutat mai. Te pun un bloc la mine. Hai, bă. Cam te aici. Ce mai ai lemn? 5 bucăți. Nu. Cu mine. Eu am 27 lemn. Fac 30. Vin încoace să-mi dai, că am venit nevoie la casă. Noi când avem nevoie să pleci. Ah, am căzut. Păi după ce cam mai spus că avem pod acolo. Da, de mine, ui. Dar nu știu. Ah. Tu din ce l-ai făcut? Din dirt? Și eu tot din dirt. Adică ai dat capăt pe Ba nu. Avem puțin și terminăm și acoperișul. Și ajung și eu acasă. Am mai luat puțin lemn, băi. Iar am căzut după casă. Bă, eu cred că mă pierd. Da. Stai de acolo. Ia m-a scos! Ui, cât tu măsi. Am singurul meu e mai bun. Și al meu e și mai bun. Al tău săracul nu ți arată nici toată lista de iteme. Alo, Alex? Da. Nu arată toate alea. Păi dacă e micut. Îi arată 5 al lui. 5? 5 din alea, știi, cred. A, ba nu. A, pe Samsung. Da, îi arată vreo 3-4. 5 îi arată. Am 9. Fără punctulețele astea am 10. Și tu că copiii o să intre la teme. Le-am făcut? Că te le-a făcut. Și după aia vreau să și lucrez. Că eu ți-am învățat niște culegeri și eu mă simt foarte rău și nu vreau să am lucrări. Dar nu facem gălăgie. Îl văd pe Alex. Îi văd numele. Gata.